Bun venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare în Leu. Să vedem care sunt energiile voastre și ce avem pentru voi. Spre sfârșitul acestei etalări vor fi câteva cărți neîntoarse care vor merge către extensie. Dar bineînțeles că vom avea etalarea în sine. Să vedem ce avem pentru voi ca energii curente, carieră, finanțe, relații. Deci începem etalarea. Și etalarea începe cu un 6 de monede. Să vedem despre ce este vorba cu acest 6 de monede, de unde vin acești bani. 7 de cupe, luna și 5 de cupe. Posibil pentru unii dintre voi acest 6 de cupe, 6 de monede să fie de fapt un ajutor din familie, de la cei dragi. Hierofantul, asul de monede și carul, da. Mulți dintre voi cred că o să aveți un ajutor financiar de la rude sau cei dragi pentru a investi în afacerea voastră. Aici vom avea cărțile care vor duce la concluzia finală, de fapt. Vom întoarce și pachetul tot în extensie, dar haideți să vedem mai întâi de toate clarificarea acestor cărți. Să vedem ce avem aici benefic pentru voi și ce vrea să ne spună acest 6 de monede. Clarificăm 6 de monede din nou cu 7 de cupe. 7 de cupe este o energie a lui Neptun, este o confuzie, este o derivare de la subiectul sau poate ceea ce ar fi trebuit ca voi să știți dinainte. Deci nu este neapărat ceva la care vă gândiți, aveți foarte multe posibilități și aveți impresia că totul este o șansă de a rezolva. Cartea echilibrului îți spune de fapt să ai un echilibru cu tine însăți. Iar aici să fii aproape de Dumnezeu, pentru că echilibru este Jupiter și Jupiter este aproape de Dumnezeu. Uneori punem cartea Săgetătorului, care de fapt este echilibru, chiar și cu Arhanghelul Mihail. Poate unii dintre voi vă atașați mai mult, dar cu siguranță trebuie să fii precaut aici, pentru că 7-le acesta de cupe este un fel de Fata Morgana. Șapte de cupe. Cavalerul de spade. Aici sunt noi oportunități de a schimba locul de muncă, dar parcă sunt prea multe, aș spune, nu oportunități, decizii sau piedici în același timp. De ce nu luați acel ceva, acel fruct? Pentru că ele sunt 7 de cupe. În fiecare cupă aveți ceva. Iar aici vi se spune alege și imediat nu sta pe gânduri. Pentru unii dintre voi 6 de monede pot fi banii pe care i-ați așteptat. Dar cu siguranță aici este ceva ce se leagă cu o fire spirituală, pentru că aveți de-a face și cu Hierofantul. Deci e posibil să pierzi o șansă pentru simplu fapt că nu iei decizia respectivă sau te reîntorci înapoi la persoanele respective sau pur și simplu nu iei decizia. Și am senzația că domină
o iritație, o tristețe dintr-un incident vechi. Luna, magicianul. Ai puterea și ai posibilitatea să schimbi ceva în viața ta. Pentru a schimba, în schimb, îți cere să fii activ, să ai toată puterea disponibilă de a aduce ceea ce îți dorești. Pentru că asta vreau să spun aici cu magicianul. Este cartea mercuriană, banii care vin de la nord. Poate unii dintre voi aveți nevoie de remedii, dar poate unii dintre voi, felul în care vă arată de fapt intuiția, nu o faceți, ori vă este teamă. Întotdeauna ți-e un risc. Cinci de cupe, 10 de bâte. Ceva care te împiedică, ești emoțional, poate nu ești bine, dar încerci în același moment să faci o schimbare. Mare atenție, în schimb, către ceea ce aveți aici cu carul, pentru că acestea două se combină. Este talentul tău la o nouă afacere, este ceva la care va cunoaște o nouă creștere, dar 10% de bâte îți spune să muncești constant, să fii acolo în continuu. Hierofantul. Regele de cupe. Ai inspirație, ai talent și cu siguranță te perfecționezi în abilitățile tale. Aici îți spune doar muncă asiduă și dăruire, dacă vrei să ajungi acolo unde vrei să ajungi. Pentru unii dintre voi, felul de a schimba jobul, eu spun că nu este jobul de schimbat, este de fapt ceva la care poate ai o experiență dinainte, dar aș spune să-ți perfecționezi, cum s-ar zice, abilitățile tale și în același moment cu 8 de monede îți cere de fapt experiență în ceva. Nu e neapărat că ai studiat, îți trebuie o experiență sau poate că într-adevăr ai nevoie de oameni care să te susțină cu 8-ul acesta de monede. Nu este numai în sine ceea ce ai făcut. Și în plus aici evită să faci călătorii suplimentare în acest timp. Luna întotdeauna vă arată călătoriile. Călătorii scurte. Poate că dacă faci niște călătorii în interes de serviciu sau de a vedea ceva nou în care să-ți împrospăteze talentul, cariera, ceva de genul acesta, da. Dar ca să faci pur și simplu călătorii pentru că mă duc dintr-un loc în altul, nu te va ajuta cu nimic, ci pur și simplu te va distrage de la ceea ce vrei să faci cu adevărat. Carul, regina de cupe. Posibil pentru unii dintre voi, cei care sunteți într-o relație, va trebui să aveți o comunicare directă, mai ales cu acest cavaler de săbii. Nu țineți secrete unul față de celălalt, pentru că asta înseamnă să se strice relația. De ce spun lucrul acesta? Pentru că aveți hierofantul. Și 7 de cupe îți aduce de fapt ceva la care visezi, dar nu este adevărat. Iar cavalerul acesta de săbii e cineva mai dur sau câteodată poți deveni arogant. Acum contează cu cine. Poate fi în fața partenerului tău de viață sau poate fi în fața colegilor. Dar cu siguranță este un timp excelent pentru a începe o nouă carieră. Și da, este posibil să vi se ofere ceva total diferit de ceea ce ați avut. Poate pentru unii dintre voi, combinat cu acest car, poate fi dintr-o altă cultură, total diferită de a voastră. Poate fi în străinătate. Dar îți arată că se va face o mare schimbare.
Ce-ți propune aici, pentru că talent există, 9 de monede. Deci posibil pentru unii dintre voi să aveți o mare surpriză. Dar vedeți că persoana respectivă este total diferită de cultura în care, acolo unde locuiți, sau chiar de cultura voastră personală. Și pentru că aveți de-a face cu regele de cupe și regina de cupe, posibil pentru unii dintre voi să aveți de-a face cu o relație amoroasă, care promite multe. Aici sunt urcușuri, coborâșuri financiare, dar ce este important este că ajungi înapoi la zona ta de confort, 9 de monede. Și o perioadă foarte bună în care să te dezvolți. Să vedem aici ce avem pentru voi. Vom avea 2 cărți. Pe una o vom întoarce și una o vom lăsa pentru extensie. Deci, prima o vom întoarce, soarele. Eu mă bucur mai mult. Și experiența vieții. Deja am pus-o. Am fost tentată să o întorc. Bineînțeles că vom avea și alte clarificări în extensie, dar aici am senzația că vi se dă un mesaj la care oportunitatea respectivă te face să mergi înainte, dar tu trebuie să schimbi total ceea ce faci. Aici este experiența vieții sub forma la care ai o fotografie când erai de mic copil și ai văzut momentele frumoase prin care ai trecut. Iar aici îți spune că soarele pentru tine, lumina și tot ce era pozitiv în viața ta, este felul acela de a trăi. Pentru că nu aveai obligații, nu aveai ceva de făcut. Oricât de rea ar fi fost viața sau în familie sau tot ce ai primit, până la urmă ai avut clipe frumoase. Și experiența vieții te duce de fapt să poți să schimbi orice în viața ta. Acești fluturi sunt de fapt transformarea ta. Deci ce vrei cu adevărat să se îndeplinească acum sau în zilele următoare? Ce ar trebui să faci mai departe? Pentru că aici planul tău merge perfect, dar îți spune că planul merge prin experiența ta de viață, prin prezența ta. Și mi-a venit ideea fotografiei pentru că e imaginea pe care ai văzut-o întotdeauna. Și atunci când tu vrei să te conectezi cu oamenii, conectează-te cu acele fotografii. Poate pentru unii sunt foarte importante sau poate acest mesaj este foarte important. Numai bine, la revedere, vă aștept pe extensie cu întrebarea ce îți dorești și ce îți dă de fapt Universul, cu clarificările de rigoare. Numai bine, la revedere!